Bună seara, stimați spectatori, radioascultători, bucuroși de această nouă întâlnire, bucuroși să vă salutăm aici, în Casa Radio, la o nouă întâlnire în cadrul radioabonamentului Prietenii Muzicii. Vă amintiți probabil, la întâlnirea precedentă am avut oaspeți, interpreți de muzică ușoară. Astăzi v-am invitat la un spectacol cu muzică populară. Spectacol, protagoniștii căruia sunt Oleg și Alina Cuciuc, muzicieni, interpreți, fondatori ai unui taraf, fondatori ai ansamblului folcloric Vatra Dorului, soț și soție, director și director adjunct al Școlii de Muzică numărul 4 din Vadul lui Vodă. În fine, doi oameni talentați, cu suflet mare, curat, care consideră că au ce dărui oamenilor și pe care îi invităm acum, desigur în aplauzele dumneavoastră, îi invităm în platou. Alina și Oleg Cuciuc. Bună seara, aveți microfonul. Frumoasă-i floarea în poiană, ca și pruncul lângă mamă. Sfântă-i mama și ea poate să crească multe să rabde. Ia mai stai, roată, mai stai, că prea mare grabă ai, că prea mare grabă ai, of. Înainte te învârtești și pe om îmbătrânești, și pe om îmbătrânești, mă. Mândru-i plopul pe uliță, ca flăcăul cu mândruță. De la tată ia pofață, pornește singur în viață. Ia mai stai, roată, mai stai, că prea mare grabă ai, că prea mare grabă ai, of. Doar înainte te învârtești și pe om îmbătrânești, și pe om îmbătrânești, mă. Vrednic-i bradul pe creastă, ca bărbatul cu nevastă. Din copii vii și nepoți, vremea trece peste toți, măi. Ia mai stai, roată, mai stai, că prea mare grabă ai, că prea mare grabă ai, of. Doar înainte te învârtești și pe om îmbătrânești, și pe om îmbătrânești, mă. Codru îmbătrânește, bătrânețea se zărește. Peste văi brumai subțire și la tâmple albe fire. Ia mai stai, roată, mai stai, că prea mare grabă ai, că prea mare grabă ai, of. Înainte te învârtești și pe om îmbătrânești, și pe om îmbătrânești, mă.
roată ce n-aș da, să te pot împiedica, să te pot împiedica, să te leg dulmușului, să-mi dai anii înapoi, să-mi dai anii înapoi.